Grupurile de creștere sunt inima Bisericii Doxa Deo, locul unde poți să te conectezi și mai mult la biserică, să fii încurajat și să încurajezi pe alții, să afli mai mult despre Dumnezeu și despre principiile Lui pentru viața ta. Avem grupuri pentru adolescenți și tineri, tineri adulți, familii. Programul Doxa Deo Kids. Dacă aveți copii cu vârstele între 5 și 14 ani și doriți să le oferiți un timp calitativ în care ei să fie ajutați la temele de acasă, lecții de engleză, dezvoltarea abilităților de comunicare, muzică, dans și, cel mai important, să învețe valori sănătoase, vă invităm să-i aduceți la Biserica Doxa Deo în zilele de marți și joi, între orele 13 și 16 și sâmbătă între orele 13 și 15. Duminica viitoare, timpul de închinare de dimineață la ora 11, timpul de închinare de seară la ora 17. Vă încurajăm să vă invitați prietenii la următoarele întâlniri. Pe data de 28 aprilie, ora 18:00, va avea loc Joia Patimilor la Biserica Doxa Deo, un timp de cercetare, rugăciune și comemorare a ceea ce a făcut Hristos pentru noi. Sărbătoarea Paștelui, 1 mai, ora 11. Vom avea un timp special de închinare și de celebrare a învierii Mântuitorului nostru Iisus Hristos. În această duminică nu vom avea adunare seara. Concert Doxa Deo Band, pe data de 9 mai, ora 18:00 la Cinematograful Gaudeamus. Dacă vreți să vă implicați și să aflați mai multe despre Biserica Doxa Deo, apropiați-vă la recepție.